Bună, dragilor! Bine ați venit pe Alexandra Tarot. Vă fac cadou o etalare suplimentară pentru săptămâna aceasta, pentru că săptămâna trecută am avut un program foarte încărcat și nu am reușit să postez, așa cum v-am promis că voi posta în fiecare săptămână, așa că vom compensa printr-o etalare surpriză suplimentară astăzi. Dragilor, despre ce îmi propun să fie această etalare? Oarecum v-am promis-o și înainte, dar este puțin diferită. Aș vrea să vorbim în etalarea de astăzi despre anul calului de foc, care voi știți că după zodiacul chinezesc încă nu a început, ci va începe de la data de 17 februarie și va ține până la 5 februarie 2027. Este un an cu cifra 1 în care noi putem începe să demarăm tot felul de lucruri pentru noi, aș spune lucruri noi, dar pe lângă acest lucru, calul de foc vine cu o energie destul de intensă. Poate fi destructivă atunci când noi nu am construit anumite lucruri pe o bază autentică, care este în concordanță cu cine suntem noi cu adevărat, adică și identitatea noastră spirituală inclusă aici, da? Dacă ne-am ignorat oarecum aspectele din noi care sunt conectate cu sursa divină, aș spune că acesta este un an în care foarte multe iluzii vor cădea, foarte multe adevăruri vor ieși la suprafață și posibil din acest motiv să nu fie tocmai, este o perioadă cu evenimente încărcate, da, care se anunță. Din acest motiv îmi propun cu etalarea de astăzi să ne uităm practic la cum va arăta anul acesta pentru voi, da? Ce va însemna toată perioada aceasta începând cu februarie, ce va însemna pentru voi, la ce schimbări trebuie voi să vă așteptați sau voi personal de la acest an, în acest an, ce veți avea nevoie să depășiți, să înțelegeți, da? Ca să treceți cu bine de această perioadă intensă. Voi puteți să vă relaxați acum, închideți ochii pentru 2 secunde dacă vreți, ca să vă reconectați cu corpul. Noi ne conectăm și eu încep etalarea și aș vrea să văd în primul rând starea voastră generală la începutul, când va începe perioada, da, din februarie. Avem un 8 de pentacule, steaua și un 4 de bâte, dar este în poziție inversă. Dragii mei, pentru unii dintre voi, vă văd foarte în această perioadă care va începe. Cred că începe într-un ritm în care voi sunteți poate dezamăgiți de anumite situații din viața voastră pe care le-ați considerat stabile, dar de fapt s-au dovedit a nu fi, s-au dovedit a nu vă aduce toată acea bucurie, stabilitate la care voi sperați, poate. Putem vorbi aici chiar de probleme acasă, probleme în zona unde locuiți, poate în orașul, în țara în care locuiți, poate chiar din punct de vedere al comunității. Sunt anumite probleme sau dezechilibre acolo sau o lipsă de armonie între voi și alte persoane, comunitatea voastră, da? Din acest motiv, sau poate aveți probleme în relații, da? În relații de cuplu, în relații cu parteneri alături de care voi v-ați construit stabilitate sau locuiți. Această carte, da, reprezintă căminul, reprezintă casa, reprezintă acel motiv de sărbătoare alături de oamenii dragi mie, da? Dar este în poziție inversă. Posibil când începe acest an, voi să fiți destul de dezamăgiți oarecum pe partea aceasta de comuniune cu ceilalți, aș spune, fie că e vorba despre prietenii sau despre relații sentimentale. Vă văd în schimb foarte focusați pe muncă. Avem aici un 8 de pentacule.
Aș spune că începeți această perioadă prin... Voi sunteți în plin proces de a învăța aici posibil o nouă meserie sau încercați să vă obțineți calificarea în ceva, faceți un curs. În orice caz este vorba de un skill pe care voi încercați să îl perfecționați și vă văd la începutul acestei sau pur și simplu sunt rezultatele voastre, stabilitatea voastră financiară, dezvoltarea în carieră. Vă văd foarte focusați pe această parte. Aș spune cumva cu steaua în mijloc că din punctul acesta de vedere, deși pe parte de relații, da, felul cum conviețuiți cu ceilalți, acolo există poate niște dezamăgiri sau niște probleme, foarte multă vindecare și speranță pentru voi în viața voastră vine oarecum prin faptul că voi vă întoarceți oarecum cu spatele la aceste dezamăgiri și vă focusați în primul rând pe voi, pe proiectele voastre, pe ceea ce puteți să obțineți pe cont propriu prin munca, prin perfecționarea talentelor, abilităților voastre, da? Posibil aveți aici niște oportunități pe parte profesională care chiar vă vindecă și chiar vă aduc în contact, inclusiv cu partea voastră spirituală, da? Vă aduc lumină, speranță. Este ceva spiritual destul de special, destul de magic la care voi lucrați aici, da? Aș spune. Poate vă descoperiți misiunea spirituală și în acest an sau în această perioadă efectiv începeți să puneți lucrurile și în practică, da? Dar haideți să mai vedem, în orice caz văd aici o mulțumire sau o realizare care vine, este legată de muncă, da? Oarecum ca să compenseze sau să vă redea speranța după ce voi ați fost dezamăgiți oarecum de toate aceste probleme pe care le aveți cu persoane cu care voi conviețui sau în locul unde voi conviețuiți. Haideți să mai vedem. Da, avem un 4 de cupe. Magicianul. Și 3-ul de pentacule. Am spus că este vorba de niște colaborări, am spus că este vorba de locul de muncă. Sunteți într-o stare, vă văd la începutul acestui an, da? Într-o stare destul de apatică, posibil sunteți din cauza acestor dezamăgiri pe care le-ați avut în relații, da? Sau, așa cum am spus, o stabilitate care s-a dovedit a nu fi ceea ce voi sperați sau o bucurie pe care ați avut și avut-o la un moment dat alături de anumite persoane și s-a cumva la momentul ăsta lucrurile scârție foarte tare acolo și din acest motiv ați fost puțin într-o stare de genul acesta, da? Plictisiți, dezamăgiți, fără prea mult tonus, fără prea multă speranță oarecum. V-au consumat energia aceste situații, aș spune, și voi poate nu ați fost atât de deschiși sau la momentul ăsta încă nu sunteți atât de deschiși să primiți în viața voastră ceva care să vă revitalizeze, care să vă readucă pofta de viață, pentru că în această carte persoana desigur nu este într-o stare pozitivă, este într-o stare de insatisfacție puternică, aș spune, dar știți cum este atunci când suntem într-o stare proastă, ni s-au întâmplat niște lucruri și cumva suntem supărați, că am trecut prin acele situații și oarecum noi știm că situațiile prin care am trecut au fost dificile și avem oarecum motive să ne simțim așa demoralizați, da? Sau fără energie de a realiza prea multe lucruri, dar vine aici pentru voi cu steaua și magicianul. Asta este ceva foarte magic, poate chiar un proiect spiritual, un proiect creativ care apare pentru voi la orizont aici, care
complet vine și vă revitalizează, vă trezește la viață, energia voastră se va schimba. Deci dacă după problemele pe care le aveți, poate acasă, poate în niște relații familiale apropiate, voi ați fost într-o stare de genul acesta, dezamăgiți și nu mai am chef de nimic, nu mai am chef să fac nimic, începând cu februarie, da, vă văd la începutul acestui an că vine în direcția voastră o colaborare. Nu sunteți singuri în acest nou proiect, ci este o muncă de echipă aici, da? Posibil veți cunoaște niște persoane, niște oameni care vor să colaboreze cu voi în acest proiect creativ, spiritual, dar nu neapărat. O să mă uit și mai în detaliu cam despre ce ar putea fi proiectul, dar în orice caz universul trimite în viața voastră după aceste relații dezechilibrate de aici, da, cu persoane cu care nu v-ați înțeles, pe care i-ați considerat stabil, dar de fapt s-au dovedit a nu fi. Oarecum ca voi să ieșiți din această stare de nemulțumire și insatisfacție din patrul de cupe, universul văd aici că trimite în direcția voastră niște noi colaboratori și niște oferte, da? Din punct de vedere profesional sau pe parte de carieră, pe parte de muncă, în care voi să manifestați speranță, în primul rând revitalizare, da? Și un succes. Pentru că magicianul are toate resursele la dispoziție pentru a-și îndeplini țelurile din planul spiritual. În primul rând, el ia energia și o transformă în materie după intenția sa, da? El folosește toate elementele pentru a aduce în materie ceea ce el și-a imaginat oarecum în planul subtil, ceea ce și-a propus că vrea să materializeze. Vă văd aici materializând aceste lucruri în prima parte a anului sau începând cu schimbarea de an, se schimbă și energia voastră. Haideți să vedem mai mult despre ce este această oportunitate, aceste colaborări care vin în direcția voastră, despre ce sunt. Hierofantul, foarte frumos. Luna. Și șaptele de pentacule. Aveți voi de-a face aici cu posibil, așa cum am spus, este ceva și pe parte spirituală, pentru că am foarte multe cărți oarecum care indică și sunt și arcane majore, da? Am steaua, magicianul, iar acum a venit hierofantul, care în acest pachet de cărți, pentru că realizăm etalarea cu Light Seers astăzi, este ilustrat puțin diferit de așa cum este Marele Preot ilustrat în Rider-Waite original, da? Ni se vorbește aici despre oarecum o intervenție divină sau o persoană care urmează o ghidare, da? Din partea planului spiritual. Posibil voi să... Ori este ceva pe parte spirituală, da, poate că începe să descoperiți o nouă religie pentru unii dintre voi, dar simt aici că puteți avea de a face cu o persoană care este un fel de model pentru voi, da? Dintre acești colaboratori pe care i-am menționat aici, acest 3 de pentacule, da? Aceste colaborări care vin în direcția voastră, printre acești colaboratori este și o persoană, posibil de sex masculin aici, dar nu neapărat, o persoană care este un fel de ghid spiritual, da? Sau poate că este consilier sau, da, Marele Preot în general este o persoană cu destul de multă experiență într-un anume domeniu, care îi învață pe ceilalți, da? În ilustrația originală sunt 2 persoane ca un fel de studenți care învață de la hierofant.
Deci, posibil voi să întâlniți aici o astfel de persoană de la care voi să învățați ceva nou în această nou proiect, da, pe care îl aveți aici. Cu luna lângă, aș spune că poate este vorba de anumite lucruri care nu se văd sau proiectul acesta, în ceea ce voi veți fi implicați, da? Oarecum ceea ce voi nu vedeți, da? Pentru că avem două arcane majore. Nu vedeți faptul că sau nu știți la momentul când vă veți implica în această nouă oportunitate, cum că scopul, drumul pe care vă duce această oportunitate este spre următorul nivel în călătoria voastră spirituală, da? Indiferent despre ce este vorba, pentru că am vrut să clarific. Avem și un 7 de pentacule, avem foarte multe cărți care ne indică ideea de muncă, ideea de a depune efort, a depune un efort consistent, a investi pentru a obține niște rezultate, a investi oarecum într-un mod inteligent, a analiza exact ce și cum, cât investesc, da, pentru a munci oarecum inteligent, nu doar din greu. Vedem aici că veți avea răbdare oarecum să vă perfecționați în această oportunitate și veți analiza, da, rezultatele, ceea ce vă aduce cu răbdare. Dar cumva ceea ce nu vedeți legat de această oportunitate sau nu știți acum este că ea este menită și să vă ducă ca voi să urcați această scară spre această lumină, da? Pentru aceia dintre voi care nu ați mai trecut prin treziri spirituale, aș spune, sau transformări foarte puternice până la momentul acesta, deși dacă urmăriți tarot, posibil că aveți, da, mă gândesc că aveți totuși o înclinație spre lucrurile spirituale. Dar dacă nu ați experimentat, aș spune poate că aceste persoane care vin în viața voastră sau colaborări, poate chiar vă declanșează aici o trezire spirituală sau voi, în orice caz, vă implicați în ceva care vă va schimba energia, vă va schimba percepția. Este oarecum planul Universului sau planul divin care dorește acest lucru. Aici cu luna este oarecum acest lucru la acest moment ascuns sau secret, da? Adică vine în direcția voastră această oportunitate în momentul în care voi sunteți așa, da? Așa o să vă găsească. Voi sunteți în această stare la momentul când cunoașteți aceste persoane sau când vine în viața voastră această nouă speranță, da? Vedeți cum această persoană stă aici și se uită înspre ceva, înspre această lumină, da? Care tocmai ce a apărut pe cer, ceva magic pentru ea, care a venit în direcția sa, care o inspiră, da? Deci, voi stând așa în starea voastră de insatisfacție, apatie, nemulțumire, vine Universul cu această oportunitate în direcția voastră, în care voi veți munci, veți depune efort și până la urmă vă văd pe parcursul anului, pe măsură ce munciți, da? Pe măsură ce voi înaintați în acest proiect sau alături de acești colaboratori, vă văd oarecum ajungând precum persoana aceasta, da? Persoana aceasta are o epifanie, da? Ea vede, este inspirată, este ghidată divin, este în plin proces de a avansa din punct de vedere spiritual, da? Și se bucură efectiv, este o persoană care se bucură efectiv de experiență. Este persoana din această carte cumva, este în acel stadiu de surrender, dacă sunteți familiari cu acest termen, da? Adică mă las în mâinile Universului, nu mai încerc să controlez, ci pur și simplu savurez, mă bucur de experiența în sine pe care o am eu aici, acum, da? Sunt
sunt implicat în momentul prezent, da? Sunt prezent și mă bucur efectiv, savurez, da? În fiecare moment din această experiență, fără a mai încerca să controlez lucrurile, pentru că știu că sunt ghidat oarecum de către ceva mai mare decât mine. Aceasta este oarecum, nu vedeți și nu veți vedea la momentul când va veni în direcția voastră oportunitatea aceasta, unde ar putea să vă ducă sau care este planul spiritual. Dar dacă vedeți această etalare, posibil că v-am avertizat eu acum și veți fi ceva mai atenți la lucrul acesta. Și de ce am acest mesaj? Pentru că 4 de cupe în anumite situații, datorită faptului că el este sictirit de viață, să spunem așa, și foarte dezamăgit de lucrurile din viața lui care nu au mers, chiar și acest 4 de bâte în poziție inversă, da, poate dezamăgiri în dragoste, poate dezamăgiri alături de prieteni, alături de membri ai familiei, dar el, fiind în această stare de insatisfacție și de dezamăgire, are o tendință să vină spre el lucruri noi, bune, care îi pot aduce alte rezultate, îi pot aduce împlinire și succes, dar el sau ea să aibă tendința să le respingă, să le refuze, să nu vadă oportunitățile, să treacă pe lângă el șansele, pentru că el este prea dezamăgit, da? Nu are vitalitatea, nu are forța să se apuce să facă ceva. Aveți oarecum grijă la acest risc, da? Ca să nu pierdeți anumite oportunități care pot veni în direcția voastră, care sunt menite să vă schimbe energia în perioada următoare. Haideți să mai vedem din punct de vedere al schimbărilor, da? Așa cum am spus, va fi un an al schimbărilor și al începuturilor. Am văzut deja în aceste cărți, avem o idee despre ce începeți voi în acest an. Aș vrea să vedem în primul rând ce se va schimba pentru voi sau la ce schimbări să vă așteptați. Avem un cavaler de cupe și împărăteasa și 7 de cupe. Foarte interesant, dragilor. Ce schimbări vin în direcția voastră? În primul rând, văd aici că este posibil ca voi să aveți un nou admirator sau admiratoare. Nu știu dacă este oarecum dacă are legătură cu colaborările, cu proiectul, cu ceea ce am vorbit până acum, da, această oportunitate, sau dacă nu, poate fi ceva separat, da, în viața voastră personală, pe planul sentimental, să cunoașteți o nouă persoană aici care aș spune că vă face curte, da? Așa este ilustrat cavalerul de cupe în acest set de cărți, ca un bărbat care vine cu flori, da? Să cucerească o femeie. Deci dacă sunteți doamne, posibil un domn vă va face curte în acest an, va încerca să vă cucerească, vă va aduce flori, vă va aduce cadouri, și va încerca să vă impresioneze oarecum, să vină cu o ofertă emoțională. Poate cineva se îndrăgostește de voi, dar avem aici mai departe împărăteasa și 7 de cupe. Cu siguranță că veți avea foarte multe opțiuni în această perioadă din care să alegeți, să spun așa. Dar dintre toate acestea, de asemenea, dacă sunteți, deci pentru doamne am văzut oarecum acest mesaj, da? Dar am aici un mesaj și pentru domni. Este posibil ca voi, pe parte sentimentală, în anul următor, să aveți multe opțiuni, adică aveți oarecum de unde alege, da? Mai multe persoane care vă atrag atenția și spui, da, uite, și persoana aceasta oarecum rezonez cu ea din anumite puncte de vedere, dar
Voi trebuie să fiți foarte atenți aici, pentru că este posibil, este un mesaj care nu va fi pentru toată lumea, dar îl am și îl voi spune. Este posibil ca dacă sunteți domn și veți cunoaște mai multe femei, mai multe energii feminine, încercând să vă găsiți o pereche sau o parteneră în anul care urmează, aveți mare grijă pentru că una dintre aceste femei poate fi perechea voastră divină. Pentru unii dintre voi vă întâlniți poate chiar sufletul pereche, da? Sau energia voastră feminină divină. Împărăteasa este femeia divină și este cea mai completă. Aș spune că dintre aceste persoane pe care voi le veți cunoaște, una dintre ele este chiar impresionantă, da? Pentru că împărăteasa este cea mai înaltă energie feminină din pachet. Ea are în sine energia tuturor celor 4 regine, da? Cumva a acumulat toată experiența și toate calitățile tuturor reginelor și este completă și din punct de vedere spiritual este dezvoltată și din punct de vedere profesional, financiar manifestă abundență și din punct de vedere al cum este ea față de ceilalți, e o persoană care din belșug are să îți dea, din experiența ei, din dragostea ei, din grija pe care ți-o poartă. Dintre toate persoanele pe care le veți cunoaște, mai ales dacă sunteți domni și veți cunoaște anumite energii feminine, da? În acest an care urmează, una dintre ele este foarte impresionantă. Aveți mare grijă să nu o ratați sau să nu o puneți oarecum această femeie împărăteasa, da? Nu ai cum să o pui printre opțiuni. Este o mare greșeală oarecum să pui o împărăteasă printre un număr de opțiuni, pentru că ea este oarecum ea este superioară prin ceea ce ea este, prin calitățile pe care le are, nu trebuie pusă la un loc cu mai multe variante și să fie tratată doar ca o opțiune. Așa că aveți grijă oarecum să nu să alegeți corect și să fiți atenți, da, să nu vă treacă pe lângă voi o oportunitate de a cunoaște o persoană chiar specială, da? Sau voi cunoașteți persoana aceasta, o observați, o luați în considerare, dar mai aveți și alte variante pe lângă și cumva nu știți ce să alegeți. Acesta este un mesaj, da? Dar în orice caz vă văd aici că veți avea destul de multe lucruri din care să alegeți, nu veți duce lipsă de opțiuni, dar printre acestea vine și dragostea, da? Aveți 2 cărți, și Cavalerul de Cupe și împărăteasa reprezintă dragoste, reprezintă poate un început din punct de vedere sentimental care vă duce la împlinire și abundență. Iar pentru Doamne mai este și acest mesaj, este posibil ca în anul calului de foc să rămâneți însărcinate, da? Există aici și alături de o persoană care se îndrăgostește de voi, da? Dacă este un domn, această persoană se îndrăgostește de voi, vă face curte, încearcă să vă cucerească, între voi începe o poveste romantică și care este posibil să ducă pentru unele dintre voi la o sarcină în acest an, da? Așadar, minunat, dacă vă doriți acest lucru, îl văd pentru voi că este posibil să se întâmple. Pentru acelea dintre voi care încercați să concepeți, da? Și vă doriți pe partea aceasta de creație, de fertilitate, șansele sunt de bun augur în acest an. Iar dacă cumva nu sunteți la un punct la care planificați sau doriți acest lucru, aveți mare grijă, doamnelor, pentru că potențialul există, da? Pentru această perioadă. Pentru că am întrebat ce schimbări sau mari evenimente urmează pentru voi în acest an, deci pentru unele ar putea fi și acest lucru. Haideți să mai vedem și alte mesaje din punct de vedere al cum veți fi voi
cum vă veți simți în această perioadă și din punct de vedere interior. Avem un 6 de spade, Marea Preoteasă, dar este în poziție inversă, și 5-ul de spade în poziție inversă. Vă văd pe voi aici oarecum că veți lăsa cu siguranță în urmă anumite situații conflictuale, așa cum am văzut și la început. Dacă sunt aici persoane, da, persoane alături de care voi poate chiar ați locuit sau față de care ați fost foarte familiari, care au constituit, nu știu, figuri de lungă durată stabile în viața voastră pentru o perioadă lungă de timp, dar s-a produs un dezechilibru și cu aceste persoane voi nu vă mai înțelegeți sau au existat aici conflicte. Văd că voi nu vă veți mai regăsi. În aceste situații veți simți oarecum că vă blochează noua identitate în care voi doriți să fiți, da? Marea Preoteasă ne vorbește despre a ne conecta la intuiția noastră și a ne reconecta cu ceea ce noi suntem pe interior și din punct de vedere spiritual, da? Deci, dacă toate aceste situații din jurul vostru, aș spune că în jurul vostru este haos din cauza unor conflicte, din cauza unor oameni care vă aduc conflicte, pe care i-ați considerat stabili, i-ați considerat apropiați, da? În acest an voi veți pune stop acestor conflicte, veți pune stop acestor situații și veți pleca aici cu 6 de spade, vă veți îndepărta, poate chiar vă veți muta, da? Poate chiar veți alege să părăsiți o casă în care nu mai aveți liniște, nu mai aveți spor acolo, nu vă mai înțelegeți cu acele persoane. Și acest lucru vă blochează vouă. Este ceva, așa cum am spus, se dorește pentru voi în acest an ca voi să evoluați și din punct de vedere spiritual. A venit cartea în poziție inversă pentru că este posibil ca toate aceste probleme, conflicte cu acești oameni, da, care vă înconjoară, care nu sunt tocmai benefici, să vă blocheze vouă flow-ul normal al energiei, acele download-uri pe care le primiți, poate chiar pe parte spirituală, ghidarea, da, care vrea să vină în direcția voastră, nu reușește să ajungă pentru că dacă voi vă consumați energia în conflicte sau sunteți în stări conflictuale, da, este greu să vă mai conectați la natura voastră divină și să vă concentrați pe creșterea voastră spirituală și atunci va fi lăsat 5-ul de spade în poziție inversă. Conflictele, oamenii care vă dau dureri de cap, da? Vedeți cum este această persoană aici? Aceste ciori, da? Aceste influențe negative din jurul vostru care vă dau dureri de cap, voi le veți lăsa în urmă în acest an și cu 6 de spade, apele tulburi, da? Din spatele acestei persoane, ea le lasă în urmă, călătorește spre un nou tărâm, da? Un nou început pentru ea. Are de lăsat ceva în urmă ca să se îndrepte spre ceva mai bun decât ceea ce a avut, pentru că ceea ce a avut până acum i-a adus conflict. Asta se întâmplă în această carte și pentru unii dintre voi am și acest mesaj că este posibil să vă mutați, să lăsați în urmă o casă sau persoane cu care nu vă mai înțelegeți acasă, îi lăsați pe ei acolo, pur și simplu spui ok, rămâi tu aici, rămâi, iar eu îmi iau lucrurile și plec. Ok, plec pentru că nu mai vreau să stau în aceste conflicte, pentru că am de manifestat creștere spirituală, profesională, financiară, abundență. Am de cunoscut persoane care să aducă un plus în creșterea mea pe toate planurile, da? Și atunci renunț oarecum renunț la o casă, renunț la o locuință, renunț la ceva pe care l-am considerat stabil, în care eu am construit, dar nu mai există înțelegere, armonia acolo, da? Și atunci unii dintre voi chiar vedeți, uitându-mă la carte,
observă acest lucru. Vedeți această femeie că este cu un geamantan în mână, da? Cu o valiză și a pus toate lucrurile acolo și a plecat, da? Cu barca pe mare. Ea călătorește, se îndepărtează de locul conflictual în care a fost și este gata să o ia de la capăt, doar cu lucrurile pe care le are în valiză, da? Deci, posibil unii dintre voi să faceți acest lucru în acest an. Da, dragii mei, vedem aici pentru voi destul de multe schimbări, dar schimbări pozitive, schimbări înspre bine, aș spune. Din toate cărțile pe care le-am extras, nu am foarte multe cărți negative. Aș spune doar să fiți voi foarte atenți aici la această stare de 4 de cupe, da? Pentru că, așa cum am spus, în 4 de cupe, universul el aduce înspre voi, chiar dacă au existat dezamăgiri, vin înspre voi oportunitățile, vin șansele, speranța de a reconstrui chiar într-o variantă mult mai autentică, aș spune, care să vă reprezinte mult mai bine decât situațiile în care ați fost până acum. Aveți grijă să nu le refuzați sau să alegeți să nu vă implicați oarecum, din cauza că sunteți prea dezamăgiți de ceea ce nu a mers sau nu a funcționat până acum în viața voastră. Haideți să mai scot încă o carte ca un rezultat general pentru acest an, anul calului de foc. Un rezultat general pentru voi. Avem Cavalerul de bâte, foarte frumos. În final, per total, vă văd construind, vă văd mergând în această perioadă a anului următor, mergând înspre lucruri care într-adevăr vă vor pasiona. Voi veți ieși complet din această stare. Dacă începeți anul demoralizați sau dezamăgiți sau apatici, până la finalul anului, da, până la 5 februarie 2027, masiv energia se va schimba, pentru că vreau să vedeți diferența, da, între această persoană, așa începe și așa va fi la final, da? Pentru că prin situațiile în care voi vă veți implica, prin colaborări, prin proiecte, prin munca pe care o veți depune, prin persoanele alături de care voi veți colabora, da? Și prin a lăsa în urmă, prin a alege conștient să lăsați în urmă situații care nu vă mai satisfac și care v-au dezamăgit, voi vă îndreptați aici cu entuziasm, cu poftă de viață, cu pasiune către acele lucruri care într-adevăr vă animă, aș spune, sufletul, da? Pe interior, știți cum este atunci când faci ceva care chiar te reprezintă, care chiar este în concordanță și cu principiile tale, în care tu simți că într-adevăr faci o diferență, poate ajuți pe cineva, poate ești atunci când ești conectat pur și simplu cu menirea ta, cu misiunea ta, da? Clar că acest lucru îți dă o stare de bine și pe interior, și psihic, tu ești bucuros, ești energic, vrei să faci lucruri, da? Vrei să te implici, să depui și mai mult efort, să ai și mai multe rezultate. Aceasta este energia pe care eu o văd pentru voi. Deci dacă lucrurile încep așa, în 4 de cupe, ele se termină așa cu Cavalerul de bâte, aș spune, pentru această perioadă la care noi ne-am uitat în etalarea de astăzi. Foarte frumos, dragii mei, vă doresc succes în tot ceea ce doriți să manifestați. Nu uitați că aveți aici cu magicianul, da? Aveți abilitățile ca voi să reușiți să... Nu reușesc să ridic cartea, dar aici cu magicianul nu uitați faptul că aveți toate abilitățile să manifestați, să materializați tot ceea ce voi vă propuneți. Toate aceste dorințe sunt posibile pentru voi să se împlinească atâta timp cât vă implicați. Nu lăsați oarecum, nu vă lăsați demoralizați de lucruri care nu au funcționat până acum sau de oameni alături de care nu ați reușit să construiți așa cum voi v-ați dorit.
lucruri frumoase la orizont pentru voi. Mă bucur să văd această energie. Dacă v-a plăcut etalarea, nu uitați să lăsați un like, să vă abonați la canal și să vă activați clopoțelul ca să primiți notificări și pentru mesajele, pentru postările următoare atunci când eu voi posta. Și, dragilor, avem și o pagină de TikTok pe care eu am lăsat-o în descriere, în comentarii, unde eu postez și citiri săptămânale special pentru comunitatea de acolo, da? Pentru că există cerință. Vă aștept să vă abonați și pe TikTok și noi ne revedem curând, da? Vă mulțumesc că m-ați urmărit astăzi. Eu sunt Alexandra și până data viitoare vă doresc lumină.